Cuvântul lui Dumnezeu pentru astăzi, 9 noiembrie 2020. Întoarce-te și supune-te. Întoarce-te și supune-te. Geneza 16, versetul 9. Citim în Biblie, în Geneza, la capitolul 16, de la versetul 6, că Sarai s-a purtat rău cu ea, cu Agar, și Agar a fugit de ea. Îngerul Domnului a găsit-o lângă un izvor de apă în pustie. El a zis: Agar, roaba Sarei, de unde vii și unde te duci? Ea a răspuns: Fug de stăpâna mea, Sarai. Îngerul Domnului a zis: Întoarce-te la stăpâna ta și supune-te sub mâna ei. Îngerul Domnului a zis: Îți voi înmulți foarte mult sămânța și ea va fi atât de multă la număr că nu va putea fi numărată. Am încheiat citatul. Agar a ascultat și când s-a născut fiul ei, Ismael, Dumnezeu i-a zis: Cu privire la Ismael te-am ascultat. Iată, îl voi binecuvânta, îl voi face să crească și îl voi înmulți nespus de mult. 12 voievozi va naște și voi face din el un neam mare. Am citit versetul 20 din Geneza 17. Pentru cei mai mulți dintre noi nu e deloc populară ideea de a ne supune, adică a consimți, a ne lăsa în mâinile cuiva, a ne preda. Ori în acea zi, Dumnezeu a trimis-o pe Agar într-un loc al supunerii. Dar ea a ascultat și el a binecuvântat-o. Să remarcăm întrebarea pe care i-a adresat-o îngerul, deoarece ar putea fi o întrebare pe care ți-o pune Dumnezeu și ție. De unde vii și unde te duci? Dacă auzi întrebarea aceasta, oprește-te și gândește-te înainte să răspunzi. Dumnezeu, care cunoaște începutul și sfârșitul și care scoate lucruri bune din cele rele, vrea ce e mai bun pentru tine. Chiar dacă e greu, când îl asculți, El te va binecuvânta. El îți va da harul să înduri și puterea să lupți și să faci lucruri care altfel nu s-ar putea realiza. Dacă încerci să scapi de situația ta prezentă, e posibil să fugi de lecția pe care vrea Dumnezeu să o înveți și de răsplata care te așteaptă la capătul lecției sau dincolo. Așadar, cuvântul pentru tine astăzi este acesta: întoarce-te și supune-te.